isso aí, galera. Esse é o novo hit do Lucas e Marcelo. Tchá-tchá! Și desenează. Nu a prins becul? Mina, aprinde becul. E roșu, da. Unde e albastru? Ala. Galben? Yellow. Yellow. Unde e yellow? Vorbim în engleză, ok. Unde e red? Ala. Bravo. Green? Yellow. Bravo. Hai dansăm? Yellow, da, cu galben, bravo. Animalul tu cha-cha. S-a terminat tu, Ceacea. Nu poți nimica. E următoarea melodie. Nu e patile la muzoi. Numai ce voi la patile. Dar nu spune mami pastile nimeni acolo. Ce desenezi acolo? Mina! Cum te învăța mama aia? Mina! Mina! Cum te învăța mama aia? Așa. Hai încă o dată. Mai învârte-te un pic. Hai. Așa. Așa. Hai. Nu cânti?
Nina! Nu cânti? Nu vrei să cânti? Ce-ai făcut acolo? Ai murdărit rochița? Pune pensonul la locul lui, pune pensul acolo, așa, și dansează, fără pens. Gata, lasă pustița jos. Lasă că o spală mami mai târziu, da? Lasă că o spală mami mai târziu. O spală mami mai târziu. Dansăm? Bravo! Și tu, tată. Și tu, tată. Cum? Cu mâna dreaptă nu vrei să pictezi? Așa, cu mâna dreaptă, hai. Dă pagina. Dă pagina. Așa. Cu dreapta, da? Și înapoi, da? Așa. Nu vrei să ștergi un pic măsuța? Că ai murdărit acolo. Vrei să ștergi un pic? Ia un șervețel. Lasă rochița cu spală mami după aia, da? Ia de aici. Rupe o bucățică. Așa. Șterge măsuța, lasă rochița, că o schimbă mami, da? Șterge măsuța, unde e murdărit măsuța. Gata, bravo, arunca aia la gunoi. Steluțe? Faci steluțe? Da! Ia să văd, unde faci tu steluțe? Mino! Mino face steluțe, ia să vedem. Nu am steluțe.
Cum? Nu-mi place tuluții. Nu vrei să faci steluții? Aia mie. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, Aia mie. tchá, tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é o novo Ce vrei să filmezi? Lucas e Marcelo, tchu-tcha-tcha. Ține mânuța aici. Așa, ține-o dreaptă. Nu acolo, nu pune mânuța acolo. Cheguei na balada, Așa. Ține-o bine. era tá no clima, todo mundo quer dançar. Ia uite în oglindă. Me chamou, Ține-o dreaptă, așa, și uite în oglindă. O vezi pe mine? O vezi pe mine? é uma dança Gata? Hai. Meninas explodiu, Tata. Gata. fecha as